Și iată, în Vechiul Testament, chiar și atunci când omul cade, Dumnezeu nu încetează să-l cheme, să-l ridice, să-i ofere șansa întoarcerii. Iar în Noul Testament, iubirea lui Dumnezeu se arată deplin prin cine? Prin Hristos, dragii mei, prin Hristos, care nu vine să condamne lumea, ci să o mântuiască. Însuși Mântuitorul spune: n-am venit să judec lumea, ci să mântuiesc lumea. Aceste cuvinte sunt cheia înțelegerii adevărate a lui Dumnezeu, dragii mei. El spune că iadul însuși nu este o pedeapsă impusă din afară, ci durerea celui care refuză iubirea lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, Dumnezeu nu stă să pedepsească. Omul este cel care se închide față de iubirea lui Dumnezeu.